Bă, popă că mă fac la ore. Nu că cine ce te văd că să-i la Românie. Wow, ce e? Văd că se enervează Iula și văd și da. Nu mai de ce să luară la plăcea la mândom, vezi? Dar uite la aia, că stați, la ia uite. Eu, îi trag de la macă. Ce nu plăcea. Cum n-ar. Bă, tu taci? Bă, uite-te că ai miros apur, mai era să la capăt. Toți vă păștiți să-ți cumpăr. Uite-vă cum e. Bă, nu mai După că la bă am venit la Bibel la Târgu Giucea. Din ajunga pe ina. Uite-vă cum lasă. Uite că la circulă, să știi, nu mai văd circ. Bagă neapărat. Dar să nu prindă telescopele goale. Ia uzi, Aurică, ce zic, ai telescope. Așa te aici și la Târgu Jiu. Ia. Bagă neapărat. Baba. Bagă că... N-are forța la Americi. Ne facem bun.